a deschis suficiente spitale care au îndeplinit criteriile care trebuia să îndeplinite. Și nu trebuiau îndeplinite acele criterii și pentru acest spital? De ce nu le-a îndeplinit? Dacă aveți obsesii, vă rog frumos, noi construim acum un spital excepțional la Vaslui. În Vaslui? Deci, vă rog frumos, eu cred că nu știți cu cine vorbiți. Vă rog. Ba da, știm, e parlamentar din 2004, a fost și europarlamentar. Este profesoară, dar și autoarea mai multor cărți, între care amintim Femei din toate limbile, uniți-vă și Femeile sunt de vină. Construiți un spital... Nu, am spus că trebuie să mă duc la ședință. Ați spus că mă întrebați o chestie de 2 minute. Da, pentru că v-am întrebat de inițiativele legislative pe care dumneavoastră le-ați depus pentru oamenii care v-au votat în 2016. Nu Parlamentul European. Nu aveți dreptul să faceți asta. Deci se pare că Deci vă rog... Deci nu vreți să dați o explicație privind oamenii care Dar nu am de ce să vă dau dumneavoastră explicații. Nu, oamenii care v-au votat. Eu am crezut că sunteți o persoană de bun simț ca majoritatea celor din presă cu care lucrez excepțional. Ieșiți afară, am spus. Deci dumneavoastră nu vreți să le explicați vasluienilor pentru ce v-au votat în 2016. Nu, le explic, eu mă votează ei, nu-i nicio problemă. Cum se cheamă? Nu mă tem de serviciu, da? Ce? Senatorii și deputații sunt de fapt în serviciile cetățenilor care i-au trimis în Parlament.